23.340 de lei este suma pe care a plătit-o în primul semestru al anului în curs Direcția de Asistență Socială DEVA pentru 81 de persoane care sunt beneficiare de ajutor social. Numărul a scăzut față de perioada similară a anului trecut cu 17%, întrucât au fost tăiate ajutoarele sociale pentru cei care nu au lucrat în folosul comunității sau au acumulat și alte venituri, iar în alte cazuri valoarea acestora a fost redusă. În intervalul ianuarie-iunie 2022, DASDEVA a suspendat dreptul la ajutor social și plata acestuia pentru 6 familii și persoane singure din municipiu, ca urmare a neefectuării orelor de muncă în folosul comunității. În același timp, plata ajutorului social a fost încetată în 11 situații, pentru că nu mai sunt îndeplinite condițiile legale, iar în alte 14, quantumul ajutorului a fost diminuat ca urmare a modificărilor intervenite în componența familiei sau veniturilor realizate de beneficiari. Deși suntem în perioada vacanței școlare, cei de la DASDEVA reamintesc că se poate diminua și alocația pentru susținerea familiei în funcție de numărul de absențe nemotivate pe care le înregistrează elevii aflați în această situație pe un semestru. În cazul în care numărul de nemotivate este mai mare de 20, atunci alocația se suspendă. Plata alocației se suspendă sau se diminuează proporțional cu numărul absențelor nemotivate de pe parcursul unui semestru școlar. Suspendarea alocației intervine în cazul în care un copil înregistrează mai mult de 20 de absențe nemotivate într-un semestru. În municipiul DEVA beneficiază de astfel de alocație 45 de familii sau persoane singure cu venituri reduse și care au în întreținere copii sub 18 ani.